Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vă voi spune o poveste fascinantă despre micuțul nostru prieten, Tasmanianul, o maimuțică simpatică cu blăniță Maro. Într-o zi obișnuită la gară, în timp ce trenul își făcea oprirea programată, Tasmanianul nostru a avut parte de o întâmplare neașteptată. În grabă și agitația specifică la coborârea din tren, Tasmanianul a luat din greșeală un geamantan care semăna cu al lui. Când a ajuns acasă și și-a dat seama că geamantanul era plin cu bani, a intrat în panică și, fără să se gândească prea mult, l-a împins pe maimuțel și a fugit spre pădurea din apropiere. Acum îl găsim pe micuțul nostru prieten alergând printre copacii înalți, cu geamantanul care părea tot mai greu cu fiecare pas. Respirația lui întretăiată și privirea neliniștită arătau cât de confuz era în legătură cu situația în care se afla. Se oprea din când în când, privind în urmă să se asigure că nimeni nu-l urmărește. Pădurea era deasă, cu copaci bătrâni și tufișuri abundente. Razele soarelui străpungeau cu greu coroanele copacilor, creând un joc de lumini și umbre pe pământul acoperit cu frunze. Tasmanianul se tot gândea unde ar putea ascunde geamantanul astfel încât să nu fie descoperit. S-a oprit lângă un stejar bătrân, și-a șters sudoarea de pe frunte și a început să analizeze situația. Știa că ce face nu este corect. Conștiința îi spunea că trebuie să returneze geamantanul proprietarului de drept. În mintea lui se derulau diverse scenarii. Ar putea să-l ascundă într-o scorbură, să-l îngroape la rădăcina unui copac sau poate să-l ducă într-o peșteră. În timp ce stătea și se gândea, a auzit în depărtare vocile unor călători care probabil îl căutau. Inima a început să-i bată mai tare. Se simțea tot mai vinovat și știa că trebuie să ia o decizie rapidă. După câteva momente de frământare interioară, Tasmanianul și-a dat seama că singura cale corectă este să se întoarcă la gară și să predea geamantanul autorităților. Chiar dacă era speriat și îi era teamă de consecințe, știa că acest lucru îi va aduce liniște sufletească. Cu pași șovăielnici, dar hotărâți, a început să se îndrepte înapoi spre gară. Pe drum, și-a promis sie însuși că va învăța din această experiență și nu va mai lua niciodată lucruri care nu-i aparțin, indiferent de circumstanțe. Dragi prieteni, această poveste ne învață că onestitatea și curajul de a recunoaște greșelile sunt calități prețioase. Chiar și atunci când facem o greșeală, avem întotdeauna șansa să alegem calea cea dreaptă. Vă mulțumesc că ați urmărit această poveste educativă despre Tasmanianul nostru. Dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și să vă abonați la canal pentru mai multe povești cu învățăminte valoroase. Nu uitați să împărtășiți în comentarii părerea voastră despre decizia lui Tasmanianul. La revedere și pe curând!